Ascoate la să-mi iau o pâine, Doamne. Deschide vocea, Ilie! Mă întreb dacă va fi la fel și mâine. Asta așa, cum e reglat acum. Și poate va fi o zi mai norocoasă, măcar să avem mâncare pe masă. Ia-uzi, mama! Zice, dă-i, zice. Ajută, Sterea! M-am săturat de viață și de zilele grele, Doamne. Nu poți tragi firul mai încolo? Nu mai merge, atâta merge. Nu pot să le fac față, că nu mai am putere. Afară, deschide un pic mai tare, să audă în cameră. Aș vrea să mor, Doamne, aș vrea să mor, Doamne, și mâine. Dar băieții mei, oare cui rămâne? M-am săturat de viață și de zilele grele. Nu pot să le fac față, că nu mai am putere. Aș vrea să mor, Doamne, și mâine. Dar băieții mei, oare cui rămâne? Și o returnare frumoasă pentru Sterea. Stai că fac poze. Au frunzuliță, mă duc scalate.
mă, Doamne. Of, Doamne, trece anii de când of, maică, și vine nu mai Doamne. Că-am avut visat noapte, Doamne. Of, Doamne, că nu mai scap de la moarte, că nu mai scap de la moarte. Știți o poză în viață mai bine, că poți să faci în același timp. Se vede urât pozele. Au doar fetele, doar plângeam. Of, la cap cu măicuța mea, au în mână colmânare și-și vărsau lacrimea mare, și-și vărsau lacrimea mare. Of, taică, te-ai trăit, a fost un vis, rămâne pe cruce scris. Of, taică, să la inimioară tristă, când taică să mai rezistă, când taică să mai rezistă, la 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 la. Of, Doamne, cam la inimă un foc, am luat puterea pe ce durere, ce necaz, la inimă sunt secat, la inimă sunt secat. Au sărut mâna tata meu, de ce merge așa de greu, de ce merge așa de greu. Of, taică, și te poți neîngrijit, nebun și nefermerit, spune-mi, tată, ce-ai pățit, spune-mi, tată, ce-ai pățit. Da, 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 da. Au, spune-mi, tată, ce-ai pățit.